Care este numele mamei tale? Alessandra. Mama e grasă sau slabă? Slabă. Mama e înaltă sau scundă? Înaltă. Care e mâncarea preferată a mamei? Sobă. Ce îi place mamei să poarte cel mai des? Pantalon sau fustă? Pantalon. Câți ani are mama? Câți ani am? 10 ani? 6? 31. Ok, 31. Ce cadou ai vrea să-i faci mamei? Încă cu papa pe o rochie. Colier, pantofi și roche. Mulțumesc, drăguț. La ce îi place mamei cel mai mult să se uite? La televizor, la laptop, la telefon? A mine. La tine. Ce îi place mamei să facă cel mai mult? Să te facă pe mine. Ce spune mama cel mai des? Te dăm. Să dorm. Unde ai vrea să călătorești împreună cu mama? În Paris. În Paris. Ce vrei să devii când vei fi mare? Dasătoare și doctoră. Ce se teme mama cel mai mult? Cu tica după balcon. Ce o enervează pe mama cel mai des? Să fac frății. Super.